So we started this experience with the idea of a journey. We started to consider how a journey could be. I mean, how a journey could be if you live without any expectations, without any certainties, just to be ready to accept, to join, to enjoy everything that you would receive, everything that would come towards you. So, to go in depth in this thought, we watched some small parts from the movie The Dead Poets Society, and together we discussed two different ways of traveling. One, I would say, is the Abraham's way, which is the way of traveling towards an unknown destination without expecting anything, just being willing to accept everything. And the way of Ulysses, which left knowing that he would have came back to his house, to his original destination. În cadrul acestei rezidențe cu caracter multidisciplinar, consider că partea spirituală bazată pe cuvântul lui Sfintei Scripturi și-a avut un rol fundamental. Pentru a crea un timp de calitate și a fortifica comunitatea atât academică, adică studenți, profesori, cât și cea a familiei, baza este de a ne opri și a conștientiza sacralitatea care însoțește viața omului. Cuvântul lui Dumnezeu prezent în Biblie a fost izvorul călăuzitor al zilelor, plecând de la tema propusă pentru fiecare zi. Astfel, rezidența a plecat de la drumul lui Abraham. Imaginea căii sau drumului este universală în Biblie. În literatura antică, călătoria îl aduce pe călător în postura de a se întâlni cu Dumnezeu sau cu alte ființe supranaturale. Călătoria determină schimbare și progres în caracter, iar mișcarea fizică produce adesea contextul unei noi revelații. Abraham este primul călător în Biblie, a cărui istorisire o găsim în Cartea Genezei la capitolul 12. Istorisirile despre călătorie din Biblie transmit mesajul că fiecare om este, în ultimă instanță, un călător în lumea aceasta. A urmat mai apoi tema căutării, iar Biblia împărtășește accentul pe care viața îl pune asupra căutării. Biblia, putem spune că este o carte pentru căutători. Căutând, descoperim frumusețea cuvântului,
prezent în Biblie, acela care a fascinat pe mulți artiști din toate timpurile. Aici, în Biblie, găsim printre cele mai frumoase pagini din literatura mondială. Biblia compară căutarea umană cu imaginea lui Dumnezeu, care îi caută pe oameni. On the second day, we focused on looking for the truth. So, together with the students, we read a text from the Apology of Socrates, just to see how important it is for everyone to look the truth, starting from the most difficult questions you might have about yourself, about your journey, about where you would like to go and where you would like to be. Pământul nostru însă este îmbibat de lacrimi omenești, și nu numai la suprafață, ci mult mai adânc, până în miezul lui. Dar despre lacrimile astea nu-ți mai spun niciun cuvânt. Am restrâns anume subiectul. Nu sunt decât o ploșniță și recunosc cu toată umilința că nu pot cu niciun chip să pricep de ce lumea asta a fost zidită așa cum o vedem. Cred că oamenii sunt singurii vinovați. Gândește-te, li s-a dat raiul și ei au râvnit libertatea. Au furat focul din cer, știind de la bun început că asta o să le aducă numai necazuri. Prin urmare, n-are rost să-i convătinim. Mintea asta păcătoasă mea, spiritul meu realist, euclidian, spune că suferința există, dar că nu e nimeni vinovat. Că toate lucrurile decurg unele din altele, simplu și direct, că totul e trecător și totul se compensează, dar vezi tu, astea nu sunt decât elucubrațiile lui Euclid. Îmi dau seama și de aceea nu pot accepta că trăiesc după asemenea concepții absurde. Ce-mi pasă mie că nu există vinovați și că sunt conștiente? Pentru că atunci când o trăiești, atunci tu o simți ca și cum ar fi cea mai mare. Și face parte din viață. Și de asta am luat acest drum pentru a vedea ce este Săptămâna Sfântă. Este drumul fiecărui om. Da? Și spunând asta, fac un pic referință la ceea ce a vorbit Pedro. Eu spun totdeauna în spaniolă. Îl botez totdeauna în spaniolă. Pentru că a luat partea omului din totdeauna care se întreabă. Da? Pe parte filozofică. Pentru că omul a vorbit. Nu am vrut să merg imediat în Biblie, pentru că am zis, suferința este universală. În căutare pe acest drum personal sau comunitar, întâlnește inevitabil atât bucurii,
dar și piedici sau suferințe. Și ne-am oprit astfel la tema suferinței, amintind de Iob din cartea cu același nume. Autorul cărții lui Iob este un înțelept care nu neagă suferința și nici nu spune că nu ar exista un răspuns la suferință, ci doar faptul că nu există un răspuns pentru noi, însă la Dumnezeu da. Iar răspunsul propus de autor nu este unul logic, un concept. Autorul spune că singura stradă pentru a găsi un răspuns la problemă este întâlnirea cu Dumnezeu. Dacă nu-L întâlnești, eu nu știu ce să-ți spun, deoarece orice explicație pe care eu ți-o pot da va fi totdeauna un discurs teoretic și ceea ce tu vei ști va fi totdeauna din auzite și nu din experiență. Au urmat apoi zilele Triduumului Pascal, Joia Sfântă, Vinerea Sfântă și Sâmbăta Sfântă. Prin ascultarea textelor din Evanghelistul Ioan, cu cina cea de taină, spălarea picioarelor și rugăciunea lui Isus, am aprofundat ceea ce înseamnă slujirea celuilalt, adevărata iubire și importanța împărtășirii. Am ajuns la Vinerea Sfântă și crucea a fost imaginea prezentă pe parcursul întregii zile, așa cum fiecare dimineață am contemplat-o în timpul rugăciunii. Și aici a venit și răspunsul la problema suferinței lui Iob prin dinamica lui Iisus Hristos. Răspunsul autentic este în solidaritatea sa, în prietenia sa, a aceluia care ne-a iubit până la moartea pe cruce. A fost odată un om mare care s-a dus la pădurea mare și a tăiat un lemn mare și a făcut o mănăstire mare cu 9 uși și cu 9 altare și cu 9 ferești la soare. În altarea mare ședea Sfânta Maria Mare, în altarea mică ședea Sfânta Maria Mică. În altarea mijlocie ședeau evrei la masă și mâncau pește fript și cu coș făcut cu borș. Și s-a dus Maica Domnului la ei și le-a găreit, le-a spus: voi evreilor, n-ați văzut, n-ați auzit de Domnul, de Fiul meu, Domnul nostru Iisus Hristos? Tic, acela este Fiul tău? Au zis evreii. N-am văzut, dar am auzit. Ca seară l-a judecat și astăzi l-a răstignit. Și atunci a înviat Fiul tău, când s-a mișcat, când s-a zbate pește din tigaie și cu coșul s-a întrupat în oală, s-a ridicat pe marginea strechei și a bate de 3 ordinare și a cântat. Atunci Fiul tău a înviat. Și Maica Domnului s-a supărat. On the third day, we entered the atmosphere of the Good Week, and so we started to think, to approach the mystery of suffering. And we did it with one of the most beautiful texts ever written about sufferings, which I would say it's one text from the Romans, the Karamazov brothers, in which the two brothers, Alyosha and Ivan, are discussing about this mystery, which is almost impossible to accept, the mystery of the suffering
of innocent children. And it was a tough moment because, I mean, the text is just too strong, too powerful. At some point, I saw almost all the students crying, but luckily then Sister Juliana came, and through the reading and through some fragments from the book of Job, she opened up some horizons of hopes in this kind of dispirited atmosphere which was created by the reading of this powerful text. Vreau să văd cu ochii mei ciuda tolănindu-se alături de un leu și victima îmbrățișându-l pe cel care a înjunghiat-o. Vreau să fiu de față atunci când lumea va apuca să afle în sfârșit pentru ce a fost tot ce s-a întâmplat. Dorința asta stă la temelia tuturor religiilor de pe lume și eu sunt un om credincios. Dar copilașii, cum rămâne atunci cu ei? Iată o problemă pe care eu unul îți mărturisesc că nu mă simt în stare să o rezolv. Îți repet pentru a nu știu câta oară. Există nenumărate probleme. Eu m-am oprit numai asupra copiilor, deoarece în cazul lor, lucrurile despre care ți-am vorbit apar cu o limpezime incontestabilă. Ascultă! Dacă toată lumea trebuie să sufere pentru a răscumpăra prin suferință acea nepieritoare armonie, ce caută aici copilașii? Explică-mi și mie, te rog. În ruptul capului nu pot să înțeleg pentru ce sunt sortiți să sufere și ei și de ce armonia trebuie neapărat plătită cu prețul suferințelor lor. De ce trebuie să ajungă și ei băligari, să se îngrașe cu făptura lor spre binele nu știu cui, pământul pe care va înflori armonia viitoare? Nu pot explica bunăoară solidaritatea întrupăcată a oamenilor, după cum îmi pot explica și solidaritatea lor în răzbunare. Dar nu văd cum solidaritatea întrupăcat se poate extinde și asupra pruncilor. Și dacă este adevărat că și ei sunt răspunzători, deopotrivă cu părinții pentru fără de legile săvârșite de aceștia, așa ceva, crede-mă, depășește înțelegerea mea, e un adevăr ce nu aparține acestei lumi. Probabil un mucalit ar putea să-mi riposteze că în orice caz pruncul va crește cu timpul și va săvârși la rândul său destule păcate. Dar ce ne facem atunci cu băiețașul acela de 8 anișori rupt în bucăți de dulău? O, Alioșa, zău, nu vreau să hulesc divinitatea. Îmi dau seama ce cutremurare va fi în tot universul când tăriile cerești și toată suflarea pământească își vor uni glasurile ridicând un imn de slavă, când tot ce este viu sau care a trăit cândva pe lume va striga: drept ești Tu, Doamne, pentru că judecățile Tale s-au dat pe față. Fiindcă atunci când mama va îmbrățișa pe călăul copilașului ei, pe cel care i-a ucis feciorul, asmuțind copoi asupra lui, și câte ștrei înlăcrimați vor mărturisi în gura mare: drept ești Tu, Doamne. Desigur vom fi atins treapta cea mai înaltă a cunoașterii și totul se va lămuri. Ei, uite aici e buba. Tocmai cu gândul ăsta nu pot să mă împac. Și cât timp mai sunt încă pe lume, mă grăbesc să iau măsuri. Vezi tu, Alioșa, dacă într-adevăr mi-o fi dat să apuc vremea aceea, sau dacă am să mă scol din mormânt atunci ca să mă conving cu ochii mei, în clipa în când mama va îmbrățișa pe gâtele copilului ei, se prea poate să strig și eu într-un glas cu ea: drept ești Tu, Doamne. Eu însă nici atunci n-aș vrea să fac asemenea mărturisire. De aceea, cât mai e timp, deci, caut să-mi iau toate măsurile de apărare și de aceea sunt hotărât să renunț cu desăvârșire la suprema armonie. Fiindcă ea nu merită nicio lacrimă vărsată de bietul copilaș chiniet, care se bătea cu pumnișorii în piept într-o vorăună infectă, rugându-se lui Dumnezeu și vărsând la picioarele lui și roaie de lacrimi, pe care nimeni nu le-a răscumpărat. Nu merită, de vreme ce lacrimile lui au rămas nerăscumpărate. Și trebuie neapărat să se găsească o compensație. Alminteri, nu poate să existe armonie. Dar cum, te întreb? În ce fel? Mi se pare un lucru imposibil. Răzbunându-le?
La ce mi-ar folosi răzbunarea? Ce să fac oare cu iadul în care sunt azvârliți călăii? Cu ce îi mai poate ajuta pe copilașii aceia după ce au fost supuși la cazne și au murit în chinuri? Ce fel de armonie mai poate fi aceea atâta timp cât admitem focul ghienei? Dorința mea e să iert și să îmbrățișez pe toată lumea. Nu vreau să mai pătimească nimeni. Iar dacă suferințele copiilor sunt sortite să se adauge noianului de suferințe necesare pentru răscumpărarea adevărului, declar de la bun început că tot adevărul lumii nu merită a fi plătit cu asemenea preț. Nu vreau, în definitiv, ca mama să-l îmbrățișeze pe ucigașul odorului ei, pe cel care a pus câinii să-l sfârșie, fiindcă nu are dreptul să-l ierte. Din partea ei n-are decât să-l ierte, dar dacă vrea să treacă peste nemărginita durerea inimii ei de mamă, absolvindu-l pe călău, nu are însă niciun drept să-l absolve în numele copilului ei să-și ia de copoi. Nu are dreptul să-l ierte pe ucigaș, chiar dacă însuși copilul ei i-ar cere să o facă. Și dacă așa stau lucrurile, dacă nu e îngăduit să acorde această iertare, atunci unde mai este armonia? Există oare în toată lumea asta o singură ființă care poate și care să aibă dreptul de a ierta? Nu vreau să primesc nici armonia. Din dragoste pentru omenire nu vreau să o accept. Mai bine să rămân cu suferințele nerăzbunate. Prefer să rămân nerăzbunat, chiar dacă nu am dreptate, fără a fi apucat să găsesc împăcarea sufletului meu mistuit de revoltă. Și apoi, cred că s-a pus un preț exagerat pe această armonie. Biletul de intrare e prea scump pentru punga noastră. De aceea mă și grăbesc să-l restitui. Și dacă vreau să fiu un om într-adevăr cinstit, sunt dator să-l restitui cât mai curând. Ceea ce și fac. Asta nu înseamnă că nu accept existența lui Dumnezeu, Alieșa. Mă mulțumesc doar să-i dau înapoi cu tot respectul biletul meu de intrare. În acest sens, Iob putem spune că anticipă Evanghelia. Avem în Iob un anunț evanghelic, suferința prezentată nu ca și suportare, dar ca asumare. Realizarea lui Iob ca și profeție în Iisus Hristos nu este doar pentru faptul că Iisus suferă, dar și pentru faptul că Hristos este legat în mod intim cu Tatăl, printr-o relație autentică de iubire gratuită. În centrul Evangheliei avem exact anunțul paternității lui Dumnezeu și a exigenței omului de a se încrede în El. Iisus, atunci când moare, realizează intuiția lui Iob, punând sufletul său în mâinile Tatălui. Victoria lui Iisus la sfârșitul Triduumului Pascal, prin învierea sa, a readus speranța. Dacă Hristos a înviat, atunci este viu și dacă este viu, îl putem întâlni pe drumul nostru. Această întâlnire a noastră cu Dumnezeu, pe acest drum, cu cel înviat, ne modelează asemenea unui olar. Astfel, o altă temă aleasă a fost aceea de a crea, a modela, intrând în profunzimea unui text din cartea profetului Ieremia. Am scos astfel în evidență faptul că în viziunea lui Ieremia, olarul intervine pe un vas care nu era reușit. Astfel, olarul reia lutul, îl frământă din nou pentru a lucra, până într-acolo în a obține opera dorită de el. Biblia, prin diferite texte, precum Cartea Psalmilor sau Cartea lui Isaia, ne spune că noi suntem în mâinile lui Dumnezeu, precum vasul în mâna olarului. În acest fel, artistul este cel care se poate asemăna cu Dumnezeu,
și să nu mai aud un cuvânt. Adrian, am înțeles? Da, bunico, noapte bună! Și dacă aud că te-ai pus din nou la consolă, vin și o arunc pe fereastră. Eliza? Eliza? Unde e pisica la tine? Nu, bunico, pisica a plecat. Eliza, nu minți. Bunico, nu mint. Pisica nu e la mine. M-a ține bunit. Cu pisica, cu jocurile astea ale voastre, numai prostii vă trimit părinții ăștia voștri. Noaptea nu vreau să văd ecrane aprinse în camera asta. Noaptea copiii dorm. Că altfel nu vă ține capul să învățați la școală, da? Manuela? Da? Hai, scoate pisica din capul. Eu nu pot să răspund că dorm. Manuela, pisica are deja locul ei, da? Pisica are culgușul ei în tindă. Da, bunico, eu cred că e deja în tindă. Noapte bună! Manuela, de ce mă minți? Hai, Kitty, pleacă la tine la culguș. Hai, Bunico, dar să știi că ea s-a băgat sub pernă, eu n-am văzut nimic. Nu, nu, hai, spune-le și noapte bună și pleacă la tine la culguș, da? of, bunico, dar de ce nu pot dormi Kitty și cu Lulu cu noi, dacă ei vor să o facă? Că sunt cuminți. Da, ei sunt cuminți, dar voi nu sunteți cuminți. Haide, nu mai bine vă lăsam eu să plecați în Italia cu părinții ăștia ei voștri? Vă mulțumesc frumos, dragi studenți, doamnelor și domnilor, stimați invitați. Este o prezentare care mă pune în situația să încep altfel decât mi-am imaginat eu începutul. Înainte de toate, aș vrea să-mi permite să iau și eu loc și să vorbim de la același nivel. Da, mulțumesc. Așa. Luminile rămân, nu mă deranjează absolut deloc în poziția aceasta. Da, dacă sunt un fin psiholog, nu știu, cei care citesc cărțile pot spune dacă e adevărat sau nu e adevărat. Cert este că eu mă străduiesc, așa cum vă străduiți și dumneavoastră ca studenți, dumneavoastră în calitate de profesori, cercetători, intelectuali în genere. Apoi, da, am fost și sunt atent la provocările lumii de astăzi și încerc să aduc prin cărțile mele înainte de toate, nu spun și prin articole, spun prin cărți, încerc să aduc în față lumea de astăzi cu provocările ei și cu răspunsurile pe care eu le gândesc să le ofer la aceste provocări. Și să fac așa un mic preambul. Lista este mai completă și nu spun ca să mă laud, o puteți găsi pe internet, puteți da căutare și veți vedea. Da, colega mea, Vasilica Bălăiță, s-a oprit la mit, magie și manipulare politică. Da, este un volum din 2010. Au urmat și altele, un volum de sociologia religiilor, credințe, ritualuri, interpretări. Apoi a mai fost un volum legat, iau așa într-o ordine aleatoare, la care țin foarte mult, intitulat Noile religii seculare, subintitulat Corectitudinea politică, tehnologiile viitorului și transumanismul, 2018 la Polirom. A urmat apoi un volum intitulat Homo Magicus, camuflaje, mistere, soteriologii. Iarăși un volum care mă reprezintă, spun eu. Un altul despre viață ca ritual inițiatic, viața un ritual inițiatic, un volum de dialoguri. Și recent, adică la începutul acestui an, în ianuarie 2022, o carte despre care am să vă vorbesc puțin astăzi, intitulată sugestiv, De ce ne plac supereroi? Și subintitulată Mitologia și simbolistica filmelor Marvel. Ei bine, toate acestea pleacă, înainte de toate, de la pasiunea mea constantă, veche, străveche, din secolul trecut, atunci am trezit-o, în anii 80 ai secolului trecut, licean fiind, în Piatra Neamț, la Biblioteca Județeană din Piatra Neamț, descoperit... Rămâne brutat așa! Ce pe asta?
Și uite, le ținem pe toate pe aici. Da, și uite, mai sunt exact 110 zile până când mama și cu tata se vor întoarce cu mașina din Italia. Cu 1000 de cadou! Pe care abia l-așteptăm. Și care vor fi la fel de frumoase ca asta. Vezi ce frumoase sunt? Chiar sunt. Unele au rămas nedeschise de anul trecut. Iertați-mă, dar pentru mine totul este atât de terestru. Câteva cuvinte de introducere. O întâmplare foarte frumoasă. L-avem pe Pietro aici, din Verona. Eram la Verona, am terminat pictură, 96, la Universitatea noastră, Facultatea de Arte Vizuale, specializarea pictură. Și în anii când am terminat eu, în 96, am plecat în Italia, am ajuns în Italia ca să ajung în America după. Și la evenimentele mari internaționale, aproape deloc nu se expunea pictură și sculptură. Doar instalații, video și acum, dar acum au început lumea să-și revină, să dorească din nou. Și eu mă găseam fără rost. Cunoașteți sentimentul, nu? Când ești fără rost și ai făcut ceva cu multă pasiune și... Da, nu, acum nu. Așa, și printr-un context favorabil, așa mi s-a cerut să fac o replică la icoana Sfânta Treime, a lui Andrei Rublev. O știți din filmul lui Tarkovski, dacă ați văzut, cei care l-ați văzut să-l vedeți. Și imediat ce am făcut desenul pe panoul de lemn mai mare decât originalul, că așa se fac lucrările copii, ca să fie ca ăla, să se dea drept așa, am realizat că avem o compoziție circulară acolo, chiar dacă icoana e dreptunghiulară. Și am avut imediat tentația să-mi cumpăr o plașetă și compas și am pus două cole și am început să studiez proporții geometrice ale acestei icoane și am imediat s-o și transferat în tridimensional. Întâmplare frumoasă în aceeași perioadă când mi s-a cerut să fac replica pentru Vescovo, mitropolitul din Verona a făcut-o, după care ne-a venit și o invitație să facem o expoziție la Biserica din Hram, Basilica din San Zeno, se numește Biserica foarte frumoasă, dacă ajungeți în Verona, o să o vedeți. Mi-a venit imediat lecturând și René Guénon se cheamă cartea care mi-a ajuns din România tot întâmplător, Simbolele științei sacre. Și am tot început să citesc de atunci constant și sunt 22 de ani de când tot studiez treaba asta. M-am întors în România după 7 ani, exact din cauza acestei curiozități a mea din care am făcut o specializare, am făcut și doctorat, urmă și abilitare, teză de doctorat, tot pe tema asta și mi-a venit ideea atunci în cap să fac un muzeu de artă bizantină, deci chiar în anul 2000. Filmul ăsta e făcut acum în 2004, deci are 6 și cu... are ceva ani, deci grafica e, și calitatea imaginii e foarte bună. Am preluat modelul de la Teleenciclopedia pentru explicațiile de rigoare. Are niște geometrii. Copiii nu o să înțeleagă mari lucruri, dar să știți că o să faceți și voi la școală matematică. Așa că luați-o ca atare. Iar muzica este semnată, muzica se numește Glasurile Putnei. Și cu metodele de investigație pe care domniile voastre le folosiți în mod recurent. Și că o bună parte din dumneavoastră împărtășiți, trăiesc convingerea asta, din principiile pe care vi le voi expune aici. Și, în primul rând, n-am dat în dreapta, în stânga. În primul rând, voi mulțumesc tehnologia asta. În primul rând, voi spune că voi descrie, destăinui metodologia pe care am folosit-o și înăuntru care m-am regăsit din copilărie. Aceea a transdisciplinarității. Cu siguranță multora vă este cunoscută sintagma asta, care presupune, dar poate altora nu. Și o metodologie foarte fertilă pentru orice domeniu. Transdisciplinaritatea presupune, în puține cuvinte, că sunt 4 mari teritorii în care ne putem înscrie, indiferent ce meserie face. Ori știință, ori artă, ori filozofie, ori teologie. Și iarăși metodologia asta, o să vă arăt când și cum a apărut în 2-3 elemente istorice, postulează că sunt și egale. Sunt vocaționale și sunt egale ca importanță în ordinea cunoașterii. Și sunt vocaționale. E fericire atunci când se întâmplă să fie vocaționale, când ne găsim vocația și ne înscrim într-unul din teritoriile astea. A fost teoretizat în 94 de românul francezul de origine română sau românul mutat în Franța, cum vreți dumneavoastră, zilele trecute au făcut 80 de ani, l-am sărbătorit internațional, Basarab Nicolescu, care este și președintele de onoare al Centrului de Studii Transdisciplinare de la Paris și care au rămas. On the first day, I thought that
maybe the best way to enter the atmosphere of the Last Supper was just through art, because I think that there are some things that could be understood, or you could get in touch with them only through the power of art. So altogether we watched a movie, The Babette's Feast, which alludes to, I would say, a sacred dinner, which alludes, I would say, to the Last Supper through many symbols. And I would say that it's just a great way to enter in touch with the mystery of a love who is completely free and who does everything for the others, and also a love which, as we could see in that movie, it's not really understood by the people involved in this dinner. And anyway, it really brings about a change between the people joining this dinner. So really I would say that it helped up to a point to get closer to this huge mystery and to what happened during this dinner. On Friday, we entered the atmosphere of a Good Friday by watching this short movie by Pasolini, La Ricotta, and afterwards by discussing with some professors and some parents who were there some important stage of the idea of a cross in the art history. In the afternoon, we had a moment of prayer in front of one painting, which was made by Holbein, which gives you a very dreadful idea of the dead body of Christ. It is a painting which is presented in a very beautiful way in the romance The Idiot by Dostoevsky. After that small moment of prayer, we entered in a time of silence. So we kept some silence as a way of just being without any words in front of a sufferance which couldn't be explained by human words. Filmul și una despre arta filmului. Nu, așa, până la urmă,
el este bajocorit și toată lumea, adică îngrijorată cu ceea ce ar fi răstignirea cea oficială, cu drama aceasta și vede ceea ce se întâmplă lângă el, nu? Care până la urmă este bajocorit, suferă și nici nu-și dă seama când moare, când suferă. Nu? Dar e un contrast mare, nu? Cu aceste vedete care ajung, cu mancatul, cu muzica. Deci cred că asta chiar ne ajută să gândim suferința unui om care a fost bajocorit, neînțeles și care a murit singur, pentru că așa a fost până la urmă stignirea. Chiar dacă e vorba de o provocare, adică despre artă e vorba, despre faptul de a transmite un mesaj prin ceva simboluri. Și despre artă, datorită faptului că oricum sunteți actorii, cred că e frumos să spun ceva și despre felul său de a juca cu actorii. El, dincolo de actorii, din când în când folosea și actorii profesioniști, dar aici el mereu face ca actorii să nu fie protagoniști, dincolo de persoane care sunt cu adevărat actori. De exemplu, regizorul, cel care joacă rolul regizorului, e bine, poate cunoașteți, e un regizor foarte cunoscut, american, pentru că el vroia ca el să fie el însuși. Și așa, actrița, vedeta, e chiar o actriță faimoasă, pe când tot ceilalți și Tu care ești în mine mai mult decât mine, fă-mă prezent, prezenței tale. Tu care ești în mine mai mult decât mine, fă-mă prezent, prezenței Artistul, atunci când creează, scoate din profunzimea sa o nemărginită frumusețe care îmbucură lumea. El va putea face acest lucru la cele mai înalte standarde atunci când va intra în sufletul său pentru a vedea lumina care trezește toate aceste frumuseți. Spre sfârșitul rezidenței, cu textul discipolilor din Emaus, din Evanghelia după Sfântul Luca, participanții au fost invitați să recitească drumul făcut în această perioadă. Textul discipolilor din Emaus ne spune că Sfânta Scriptură, Cuvântul lui Dumnezeu, este marea lumină care ajută să privim la viețile noastre într-un mod cu totul nou. În acest pelerinaj al vieții avem nevoie de sacru, de Dumnezeu, de Hristos înviat, pentru a avea o viață împlinită. Iar întâlnirea
on Saturday, finally, after going through all these sufferings, we started to approach the idea of resurrection. So simply, we had some nice moments together. We had a nice walk through the bush up to the top of a mountain, and we had some nice moments together, having fun, praying of course together, but also just staying among us and relaxing. Din nou.